Sunt Melchior Ra. Incursiuni stelară navă arcturiană. Prin ridicarea frecvenței vibraționale controlate, am creat un portal, iar prin decorporalizare am călătorit în exteriorul acestui spațiu tridimensional și gravitațional terestru. Astfel am pătruns în cea de-a 5-a dimensiune spațială, unde am întâlnit ființele arcturiene care staționează în integrala astronavă și de unde supraveghează întregul nostru sistem solar. Dar în mod special se ocupă de supravegherea Pământului și a spațiului gravitațional terestru, ca acesta să nu fie invadat de ființe extraterestre de joasă frecvență vibrațională. Am fost condusă de un ghid astral de nenumărate ori în interiorul imensei astronave arcturiene, unde am vizitat și vizualizat ceea ce ei știau și voiau să iau la cunoștință pentru a transmite semenilor mei pământeni. Astfel, în fiecare călătorie în interiorul astronavei eram condusă de câte un ghid astral într-un loc și un nivel spațial anume din interiorul astronavei. Acolo îmi era prezentat ceea ce în mod special, ceea ce ei doreau să aflu și să aduc la cunoștința pământenilor. Însuși comandantul astronavei, Sanat Kumara, mi-a prezentat subalternii săi. Apoi mi-a spus următoarele, citez: Ra, Melchior, vom călători în interiorul acestei astronave, care este aproape de mărimea planetei voastre. Dar aici vom călători într-un fel special, pe discuri transportoare sau cu micronave cilindrice sau chiar și în altfel de module transportoare. Este bine să afli că avem și altfel de mini-nave cu care călătorim în interiorul navei mamă. Ai multe de văzut aici, pentru că îți intră în misiune și le vei afla pe parcursul venirii tale aici, în această astronavă. Dar să știi că nava nu este a mea, ci doar numai este condusă de mine și de către subalternii mei. Iar tu, Ra, Melchior, ai viza de intrare pentru toate venirile tale aici. De asemenea, este bine să știi că ești așteptată și pe nava Pleiadienilor și pe nava Siriusienilor, întrucât și ei ți-au oferit o asemenea viză de intrare, deoarece ai mai conlucrat și cu ei cândva, când viețuiai în alte spații și în alte forme trupești. Dar, ca pământenii să ajungă să poată vizita asemenea astronave, trebuie să aibă curajul să se detașeze, să-și elibereze voit sufletul și spiritul și astfel să iasă din carcasa numită trup. Totodată, trebuie să înțeleagă că numai astfel se pot elibera din chingile electromagnetismului gravitațional terestru în care sunt prizoniere ființele umane terestre. Pământenii trebuie să dorească, să fie liberi, să se elibereze și atunci liberi vor fi. Au această capacitate și putere, dar trebuie conștientizate acestea și utilizate. Închei citatul. Toate cele trăite, vizualizate și înțelese acolo sunt descrise pe larg în această carte. Fiecare capitol cuprinde o vizită în astronava mamă arcturiană și se află între coperțile acestei deosebite cărți intitulată Incursiuni stelara navă arcturiană și ofer cu iubire tuturor cititorilor mei aceste informații la care se poate ajunge numai prin decorporalizare. Tuturor pace și lumină!